în ceea ce înseamnă muzică. Așadar am să o invit alături de mine pe Bodea Larisa, care să aibă câteva piese pentru voi și un mesaj frumos are. Hai Larisa și încântă-ne puțin. Suntem iar toți acasă, seara e mai frumoasă, versuri dintr-un cântec vechi, parcă le aud dintr-o altă iarnă de demult, din cerul piesele lente, ce-ați zice să cântăm niște piese mai